Cu ajutorul Domnului am ajuns la încă o sărbătoare a Floriilor, sau sărbătoarea în care Domnul Iisus Hristos a fost încoronat ca rege. Încă un an, este drept, anul acesta un pic mai diferit decât ceilalți ani. Ne-am fi dorit să fie tot la fel, cu fast, cu sărbătorile noastre tradiționale, la biserică, cu programe speciale. Și poate Domnul a îngăduit de data aceasta să sărbătorim într-un alt mod, în scăunarea Domnului Iisus Hristos ca rege. De aceea cred că anul acesta ar trebui să fie unul special. Chiar dacă sărbătoarea nu este una fastuoasă, așa cum s-a făcut de fiecare dată, în fiecare an, cred că Domnul a îngăduit cu un scop momentele acestea mai dificile prin care trecem, pentru ca această sărbătoare să fie una de cercetare, într-un mod special. Unii au sărbătorit de 10 ani, alții de 20, de 30, de 40, de 60, de 70 de ani. Au tot sărbătorit încoronarea, scăunarea Marelui Rege ca împărat și domn. Dar doar o sărbătoare, doar un fast, doar o ceremonie. Și aș dori ca anul acesta să fie un moment de cercetare pentru noi și să punem întrebarea aceasta: Doamne, te-am sărbătorit și anul trecut, te-am înscăunat ca rege, dar am trăit oare în anul acesta care s-a scurs în prezența acestui rege înscăunat pe tronul vieții mele? Ai fost tu regele meu? Ai domnit tu în viața mea? Ai condus tu viața mea? Am fost eu slujitorul tău? De aceea aș dori ca anul acesta să fie unul special pentru fiecare dintre noi și Domnul să ne binecuvinteze pe fiecare dintre noi în parte, cu o cercetare adâncă, una de profunzime, care să atingă lăuntrul nostru și El să producă schimbări, transformări prin Duhul lui Cel Sfânt în viețile noastre. Aș dori cu ajutorul Domnului să citim cuvântul Domnului de la Luca, capitolul 19, versetul 29. Când s-a apropiat de Betfage și de Betania, spre muntele numit al Măslinilor, Iisus a trimis pe 2 din ucenicii săi și le-a zis: duceți-vă în satul dinaintea voastră. Când veți intra în el, veți găsi un măgăruș legat, pe care n-a încălecat nimeni niciodată. Dezlegați-l și aduceți-mi-l. Dacă va întreba cineva pentru cel dezlegați, să-i spuneți așa: pentru că Domnul are trebuință de el. Cei ce fuseseră trimiși s-au dus și au găsit așa cum le spusese Iisus. Pe când dezlegau măgărușul, stăpânii lui le-au zis: pentru ce dezlegați măgărușul? Ei au răspuns: Domnul are trebuință de el. Și au adus măgărușul la Iisus. Apoi și-au aruncat hainele pe el și au așezat pe Iisus călare deasupra. Pe când mergea Iisus, oamenii își așterneau hainele pe drum. Și când s-a apropiat de Ierusalim, spre pogorâșul muntelui Măslinilor, toată mulțimea ucenicilor, plină de bucurie, a început să laude pe Dumnezeu cu glas tare pentru toate minunile pe care le văzuse. Ei ziceau: binecuvântat este împăratul care vine în numele Domnului, pace în cer și slavă în locurile prea înalte. Unii farisei din rod au zis lui Iisus: învățătorule, ceartă-ți ucenicii. Și el a răspuns: vă spun că dacă vor tăcea ei, pietrele vor striga. Până aici cuvântul Domnului. Foarte mulți oameni nu cunosc adevărata însemnătate a Floriilor, o sărbătoare unică în istoria omenirii, un moment care a marcat istoria omenirii și anume încoronarea Marelui Rege a Domnului Iisus Hristos. Un moment unic în istorie. Este adevărat că momentul acesta n-a fost unul așa de fastuos cum se întâmplă în vremurile noastre. Citeam despre încoronarea reginei Victoria din Anglia. Ceremonia a fost una așa de fastuoasă.
ea a primit o coroană încrustată cu foarte multe diamante, covor roșu, multe flori așternute la picioarele ei, un fast extraordinar cum n-am mai văzut vremea respectivă, istoria din momentul acela. Și cu toate acestea, momentul acesta nu a fost unul așa de fastuos, dar unul foarte important, și anume întronarea Domnului Iisus Hristos ca rege. Una simplă, o încoronare smerită. De fapt, încoronarea Domnului Iisus Hristos era atât de asemănătoare și izbitoare ca nașterea Domnului Iisus Hristos. Într-un staul, într-o iezle, așa de smerită, așa de umilă. Apoi vine și se înscăunează. Este înscăunat, este încoronat ca rege, adus nu pe un catâr frumos, alb, ci adus pe un măgăruș. Ca și la naștere, câțiva păstori au venit și s-au închinat înaintea Marelui Rege. I-am văzut steaua și venim să ne închinăm înaintea Marelui Rege de curând născut. Ce contrast izbitor în ceea ce se întâmplă astăzi și ceea ce s-a întâmplat atunci. Dar în ciuda tuturor acestor discordanțe de încoronare, de fast, regii au murit, s-au dus. De unii s-au uitat, nu-și mai aduce nimeni aminte de ei. Diferența este că marele nostru rege, care este Domnul Iisus Hristos, a rămas în vecii vecilor marele rege și împărat al tuturor timpurilor. Nu a existat un împărat mai mare decât Domnul nostru Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos nu se încoronează ca un mare războinic, cu ostași, cu arme multe, cu alai. Domnul Iisus Hristos se scăunează, se încoronează pe un simplu măgăruș. Pentru că Domnul Iisus Hristos nu a venit să cucerească lumea aceasta prin forță, ci El a venit smerit să cucerească inimile oamenilor. El a intrat și a venit să cucerească inimile oamenilor prin jertfa Lui de la cruce. El a venit ca să dăruiască, să ne dăruiască nouă ceea ce era mai de preț, o mântuire deplină și veșnică, să primim iertarea păcatelor prin jertfa Lui de la Golgota. Mulțimi de oameni aclamau întronarea Domnului Iisus Hristos, înscăunarea Lui. Oamenii și aruncau hainele pe jos pe unde trecea și strigau osanale, osanale. În mulțimea aceasta de oameni găsim cel puțin 3 categorii de oameni și aș dori ca în această zi specială să ne facem o evaluare a vieții noastre, să vedem din ce categorie de oameni facem parte. Mulțime mare de oameni care veneau la întronarea Marelui Rege a Domnului Iisus Hristos. Cel puțin 3 categorii de oameni și aș dori să vedem în ce categorie de oameni ne încadrăm. Și aș dori să fie o cercetare pentru noi, să spunem, Doamne, ajută-mă să fiu în categoria corespunzătoare. O categorie de oameni erau oamenii care erau entuziaști. Oameni care strigau, Osana, Osana, sau tradus înseamnă mântuiește-ne acum. Fluturau ramuri de palmier și spunea, acum, mântuiește-ne regele nostru. Ce înseamnă acest gest? Era un gest prin care ei lăudau și slăveau pe Dumnezeu pentru ceea ce Dumnezeu a oferit pe pământul acesta sau ceea ce Dumnezeu a oferit pământului acestuia, un mare mântuitor. A venit în sfârșit împăratul lor mult așteptat. Dar nu înțelegeau cum să facă lucrul acesta, cum să mulțumească lui Dumnezeu. Pentru că după ce au aclamat atât de mult pe Mântuitorul, a venit un moment când au început, după câteva zile, după ce au strigat Osana, au strigat, răstignește-l,
eliberează-l pe Baraba. Nu vrem ca omul acesta să stăpânească peste noi. Nu au știut cum să prețuiască pe acest mare rege. Au zis, trăiască regele, mântuiește-ne acum. Și cu toate acestea a fost o chestie spontană de moment. De aceea am spus, Doamne, cercetează-ne. Și vezi dacă nu cumva lucrul acesta l-am făcut și noi în fiecare an. Am zis Osana, mântuiește-ne, Doamne. Ne-am adus aminte de că El este rege doar de flori. Doamne, ajută-ne ca anul acesta să ne cercetăm și să vedem dacă suntem sau facem parte din categoria oamenilor entuziaști, pentru moment, pentru o clipă. Am fost atinși de cuvântul lui Dumnezeu și am zis, da, Doamne, de astăzi vreau să fii regele meu. Dar după câteva zile am început să ne ghidăm după firea noastră veche, după eul nostru, după orgolile noastre. Și El nu a mai stat pe scaunul vieții noastre. Tot așa sunt foarte mulți oameni în vremurile noastre care se comportă precum acei oameni entuziaști de atunci. Aparent îmbracă o haină a Evlaviei și consideră că Domnul Iisus Hristos este regele lor, dar în realitate, în viața de zi cu zi, nu este Domnul regele lor. Domnul să ne ajute și să ne cercetăm ca individ în parte, ca biserică în parte, ca națiune în parte. Iată ce spune cuvântul Domnului, Isaia 29:13. Când se apropie de mine poporul acesta, mă cinstește cu gura și cu buzele, dar inima lui este departe de mine. Și frica pe care o are de mine nu este decât o învățătură de datină omenească. Să ne cercetăm, să vedem cum este inima noastră. Pentru că El cunoaște inima noastră, cunoaște străfundul inimii noastre. Și atunci Domnul să ne cerceteze și să vedem, să răspundem la întrebarea aceasta. Cine ne conduce viața noastră? Este El pe tronul vieții noastre? Dacă nu, orice sărbătoare de întronare a Marelui Rege nu are niciun efect, nu are nicio valoare, dacă nu-L alegem pe El ca regele nostru, ca începând de astăzi, El să ne conducă viața noastră, în orice amănunt al vieții noastre, vorbirea noastră, gândirea noastră, purtarea noastră, umblarea noastră, tot mersul vieții noastre pe pământul acesta, El să coordoneze și să conducă viața noastră ca un rege. E rege? Atunci noi va trebui să fim slujitorul Lui. Să fim slujitorii Lui supuși și orice sarcină ne-ar da-o, să spunem, iată-mă, trimite-mă. Mereu să răspundem prezent la solicitarea Lui. Oameni neînțelegători. Nici ucenicii nu înțelesese lucrurile acestea de la început. Spune cuvântul că nu înțelegeau pentru că aveau inima împietrită. Aveau și ei problemele lor, nemulțumirile lor interioare. Se întrebau între ei, se consultau între ei, se invidiau între ei, care să fie cel mai mare. Și oamenii în ziua de astăzi, una spun, alta cred, unii cred, dar nu înțeleg. Ceea ce este important este că sărbătoarea aceasta este pentru sărbătorit. Este sărbătoarea Lui, a Regelui, a Marelui Domn. Ar trebui să-L sărbătorim în fiecare zi din viața noastră. Și de câte ori ne trezim în fiecare dimineață să spunem, Doamne, nu vreau să pierd în vedere lucrul acesta. Tu ești rege și astăzi în viața mea și vom domni cu Tine și dincolo în împărăția Ta, dacă va fi să nu terminăm ziua aceasta. Doamne, vrem să fim cu Tine, vrem să fim slujitorii Tăi, vrem să Te slujim până la moarte. O altă categorie, a doua categorie de oameni, o categorie de oameni egoiști și nemulțumiți. Acum 2000 de ani, astăzi nu mai avem categoriile acestea. Ba da, și s-au înmulțit foarte mult. De aceea doresc ca astăzi cuvântul Domnului să ne cerceteze și să vedem în ce categorie ne încadrăm. Suntem în această categorie?
Fariseii au zis între ei: vedeți că nu câștigați nimic? Iată că lumea se duce după el. Fariseii, cărturarii, credeau că ucenicii spun blasfemii, cântă unui rege fals. Și Domnul Iisus le spune: vreau să vă spun că ei nu cântă unui rege fals. Și dacă ei care au văzut toate minunile și semnele pe care Tatăl mi le-a dat să le fac, să dovedesc că eu sunt rege și voi fi în veci de veci, vă spun că dacă vor tăcea ei, pietrele vor striga. Ce vor spune pietrele dacă vor putea vorbi despre noi? Dacă pietrele ar spune ceva despre noi, am rămânea uimiți de ceea ce ar spune. Dacă pietrele ar vorbi despre alții, am rămânea muți de uimire ceea ce ar spune pietrele. Dacă ei vor tăcea, pietrele vor vorbi. Ceartă-ți ucenicii să tacă. Să nu mai auzim glasul tău. Nu ne interesează acest rege. Nu câștigăm nimic. Ce să câștigăm? Unii vin la adunare pentru interese, la biserică. Ce câștigăm? Ni se dă ceva acolo? Da. Se dă Evanghelia. Și cine dorește să audă vestea bună a Evangheliei, care te aduce cea mai mare veste bună din istoria omenirii, că acum 2000 de ani a venit și s-a înscăunat, s-a întronat ca rege pe pământul acesta, a mers la moarte ca să poarte păcatele noastre. Cea mai mare veste, cea mai frumoasă veste din universul acesta, că El poate să ne mântuiască, că El poate să ne ierte, că El poate să ne dea un viitor și o nădejde glorioasă. Se dă ceva. Vedeți că nu câștigați nimic. Câștigăm și aici și dincolo, în veșnicie, mult mai mult, și anume viața veșnică. O altă categorie de oameni, a treia categorie de oameni, era o categorie de oameni, niște turiști, niște oameni veniți în perelinaj din Grecia, oameni cu posibilități materiale bune, niște oameni care au venit la praznic să se închine lui Dumnezeu. Erau niște oameni setoși, dornici de a cunoaște despre Dumnezeu. Și aș dori, Doamne, ajută-ne să facem parte din categoria aceasta de oameni dornici, însetați după cuvântul lui Dumnezeu, de a-L cunoaște mai mult pe El. Dar cum să faci lucrul acesta? Când nu mai ai timp pentru El, nu mai ai timp de rugăciune, nu mai ai timp de studiere, nu mai ai timp de părtășie, nu mai ai timp de nimic, numai pentru tine totul. O categorie de oameni însetați de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Niște oameni care investise mult în călătoria aceasta. Dar investise cu un scop. Au avut un cel. Vreau să se închine lui Dumnezeu. Și Dumnezeu, privind la ei, la căutările lor, Dumnezeu le-a ieșit în întâmpinare. Fiecare se închina la ceea ce dorea. Și cred că sunt foarte multe categorii de oameni în vremea de astăzi care se închină fiecare la ce are. Unul se închină la jobul lui, altul la afacerea lui, altul la casa lui, altul la copiii lui, la tot ceea ce are el mai de preț. Și de dimineață până seara alocă timp pentru închinarea lui. Oamenii aceștia aveau un scop. Își dorea ceva extraordinar de mult. Și vine la Andrei și la Filip și își expune această dorință a lor. Și le spune: domnilor, am vrea să-L vedem pe Iisus. Avem această dorință să-L vedem pe Iisus Hristos, pe Marele Rege, pe Domnul Domnilor și Împăratul Împăraților. Unii s-au entuziasmat un pic și în câteva zile au strigat: răstignește-L.
Unii erau plini de egoism și dornici de profit și de câștig. Ce câștigăm noi din astea? Nu vedeți că nu câștigăm nimic? Unii erau dornici de închinare. Și pentru că erau dornici de închinare, s-a găsit Filip, care i-a luat și i-a dus la Domnul Iisus Hristos. Andrei și Filip au avut starea aceasta de vorbă cu ei, să afle această dorință, această pasiune a lor de a-L cunoaște pe Marele Împărat și Domn, pe Domnul Iisus Hristos. Și oamenii aceștia au făcut lucrul acesta. I-au luat și i-au adus înaintea Marelui Împărat. Unii sunt setoși după Domnul Iisus Hristos, dar nu mai găsim niciun Filip, niciun Andrei, care să ia și să-i aducă înaintea Domnului Iisus Hristos. Pe aceia dornici de a-L cunoaște cu adevărat, nu pentru un câștig, nu pentru un profit, nu pentru interese materiale și pentru interese meschine, ci pentru sufletul lor, pentru dorința lor de a-L cunoaște și de a primi iertare de păcate, de a primi mântuirea Domnului Iisus Hristos, de a primi viața veșnică, de a primi izbăvire de sub puterea păcatului. Unii sunt așa de setoși și își doresc să-L cunoască pe Domnul Iisus Hristos, dar nu mai găsim oameni care să ia și să-i aducă, preocupați de problemele lor. Au uitat că în jurul lor sunt atât de mulți oameni care strigă și astăzi: Domnilor, am vrea să-L vedem pe Domnul Iisus Hristos. Domnul să ne ajute ca și cercetare în ziua aceasta specială, atunci când Domnul s-a înscăunat ca rege, să ne punem întrebarea aceasta, să fie un motiv de cercetare. Doamne, cât ți-am adus anul acesta la Tine? Dar cât ți-am adus anul trecut? Dar celălalt? Cât ți-am adus înaintea Ta să Te cunoască pe Tine, ca Domn, Stăpân și Mântuitor, acela care poți să le dai eliberare de sub puterea păcatului? Doamne, ajută-mă ca începând de astăzi să fiu un Andrei, să fiu un Filip, care să ia oamenii și să-i aducă înaintea Domnului Iisus Hristos. Domnule, am vrea să-L vedem pe Iisus. O zi specială. O zi specială când Domnul ne cheamă să ne implicăm în această mare lucrare de recuperare de suflete. Să aducem oamenii înaintea Domnului Iisus Hristos. O zi specială. Unii s-au bucurat, unii s-au închinat. Au văzut un împărat, un rege care s-a îmbrăcat în haina smereniei. De aceea aș dori să ne gândim și în încheiere aș dori ca să ne facem o evaluare a vieții noastre și să vedem în ce categorie de oameni ne încadrăm. O zi specială. A mai trecut încă un an, încă o sărbătoare. Prin intrarea Domnului Iisus Hristos în Ierusalim, El a venit să ne transmită un mesaj, că El vrea să domnească. Și mesajul din ziua aceasta este că El dorește să domnească în inima ta. Dacă până astăzi l-ai numit superficial regele tău și până astăzi nu ai trăit ca în prezența acestui rege, mesajul de astăzi este că El a venit pe pământul acesta pentru că vrea să domnească în inima ta ca rege, ca domn, ca împărat. Și aș dori ca astăzi să fie un motiv de cercetare pentru fiecare dintre noi. Doamne, până acum ai fost un rege de rezervă. Numai când am avut nevoie de Tine, am strigat la Tine și am apelat la puterea Ta de rege. Dar te rog, Doamne, ca de astăzi încolo, la toate aspectele vieții mele, să Te las pe Tine, ca Tu să conduci viața mea. Tu să-mi dirigezi gândurile mele, Tu să-mi dirigezi vorbele mele, Tu să-mi conduci pașii mei pe calea care duce către cer. El a venit să moară. Este mesajul florilor. El a venit să moară pentru păcatele noastre.
să poarte pe trupul lui pe lemn, în trupul lui pe lemn, povara păcatelor noastre. De aceea mesajul de astăzi este că ea a fost rege, este și va fi, dar a plătit un preț pentru aceasta. Apoi, mesajul lui Ziua Florilor este că El a venit să slujească. Și Domnul să ne ajute să urmăm exemplul Domnului Iisus Hristos. El a venit ca să slujească și a venit să ne dea nouă un model, un exemplu. Dacă eu, Domnul și învățătorul vostru, eu ca rege al vostru am făcut gestul acesta de slujire, vreau ca și voi să faceți lucrul acesta. Sunt rege, de aceea vreau ca voi să fiți slujitorii mei și să-mi slujiți cu credincioșie. Domnul să ne ajute să luăm în ziua de astăzi modelul acesta desăvârșit de smerenie al Domnului Iisus Hristos. Ziua de Florin este și o cercetare. Doamne, cât de smerit sunt eu! Cât de smerită este inima mea! Dacă l-ai pe Domnul ca rege, tu vei fi un slujitor umil. Și tot ceea ce vei face, vei face călăuzit de marele rege și împărat care este Domnul Iisus Hristos. Doresc ca fiecare dintre noi să luăm o decizie hotărâtoare în această zi. Doamne, vreau ca de astăzi Tu să fii regele meu, Tu să domnești pe tronul vieții mele și lucrul acesta să se vadă în viața mea, să produc o schimbare la interiorul meu și să se vadă lucrul acesta și în exteriorul meu. Rugăm pe Domnul ca El să ne cerceteze, să ne ajute, să trăim o viață sub această autoritate a marelui nostru rege, Domnul Iisus Hristos. Amin. Fiți binecuvântați!